Bun găsit, prieteni, la o nouă ediție Sport Moldova. Pe 17 noiembrie la Iași va avea loc prima dezbatere publică pe tema condiției antrenorului care activează în România. Despre acest eveniment discutăm în această seară cu domnul profesor Nucu Antohi, organizatorul dezbaterii. Bună seara, domnule profesor! Bună seara! Vă mulțumim frumos, în primul rând, pentru faptul că ați acceptat invitația noastră de a veni, iată, pentru prima dată în studioul Viva FM Iași, antrenor de România. Așa se numește dezbaterea. Pentru început, dați-ne mai multe detalii, să vă lăsăm pe dumneavoastră, să nu vorbim noi, să omitem cumva ceva. Mulțumesc, vă doresc succes și mult spor la emisiuni. Da, într-adevăr, e o inițiativă a Centrului Român de Studii Sportive Educaționale, unde activez acum și fiind un centru educațional pe teme sportive, ne-am propus să venim cu o temă de actualitate. De actualitate pentru că profesia de antrenor și mai ales poziția antrenorului a fost puțin marginalizată în ultimul timp. Se vorbește numai despre investitori, bani și sportivi și ca atare și rezultatele lasă de dorit. Triunghiul respectiv uitându-se de poziția antrenorului. Și din punct de vedere salarial și ocupațional, este nevoie să precizăm foarte bine care sunt caracteristicile acestei profesii în anul 2016, pentru că a apărut o piață de servicii, foarte multă lume dorindu-și să-și dea copiii la sport, dar nedorind performanță, și s-a diversificat piața, a apărut plătitorul părinte de serviciu sportiv și area de selecție s-a lărgit, cum ar veni, pentru un antrenor care dorește să facă performanță. Dorim să aflăm dacă mai este de actualitate să lucrăm în cluburi instituționalizate, dacă n-ar trebui să trecem la cluburi private profesioniste și dacă da, de unde vom lua finanțarea, sau să rămânem la o piață foarte, foarte largă de servicii sportive și contăm numai pe dezvoltare fizică armonioasă, urmând ca pentru performanțele sportive să mai avem de așteptat. Deci sunt întrebări la care noi vom încerca să căutăm răspunsuri și vom avea părerea avizată a unor persoane care sperăm să ne onoreze cu prezența. Sunt personaje și persoane din actori din Ministerul Sportului, de la Centrul Național de Formare și Perfecționare, dar aș vrea să participe toți antrenorii și toți oamenii de sport care au un cuvânt de spus, o soluție sau chiar o problemă de ridicat. Deci vă așteptăm la sala Mozart din Palas, am ales o locație elegantă, să nu ne mai întâlnim în săl de sport și să ieșim puțin din cadrul uzual și pe 17 noiembrie să facem o discuție liberă. Prima dezbatere, prima conferință, dacă putem să-i spunem așa, de acest gen în Iași. Da, pentru că de obicei totul se întâmplă în arii restrânse, în cadrul unor simpozioane la Facultatea de Sport sau în cadrul universităților, și cred eu că trebuie ieșit puțin mai aproape de public și mai aproape în public. Ecourile care sunt momentan? Da, toată lumea a spus că e o idee foarte bună, sunt foarte multe probleme, au apărut și pesimiștii, normal, care au spus că nu știu dacă vei rezolva probleme, nu ne propunem să facem miracole, dar un memoriu, o agendă de idei care poate fi înaintată sau de propuneri care poate fi înaintată mai departe, mai ales că vom avea factori decidenți. Mă refer la președinții de cluburi, consilierii, toți care lucrăm, putem duce hârtiile mai departe și putem face propuneri, pentru că suntem foarte aproape de forumurile superioare acum la București, la nivelul ministerului. Concret, la câți oameni vă așteptați să participe la acest eveniment? Noi am rezervat o sală pentru 100 de persoane și având în vedere numărul antrenorilor și instituțiilor care activează în Iași, mă refer la... Trebuie precizat că nu e vorba doar despre fotbal sau despre sportul de echipă în general. Nu, Doamne ferește, toate sporturile și chiar exemplele
pe care le vom da și antrenorii emeriți. Din păcate nu sunt la fotbal, din păcate pentru mine, da, pentru că și eu sunt în domeniu. Din fericire sunt la sporturile individuale, deci ne vor vorbi antrenorii de la canotaj, de la scrimă, de la judo, de la tenis de masă, de la șah, acolo unde sunt rezultatele Iașului deocamdată. Ne legăm, n-avem cum să nu ne legăm de fotbal, pentru că ăsta este sportul rege și spuneați foarte bine și dumneavoastră, pentru că sunteți antrenor de fotbal până la urmă. Președintele Clubului Sportiv Municipal Politehnica Iași a declarat în nenumărate rânduri faptul că nu avem suficiente terenuri pe care să putem crește tinerii jucători. Dar antrenori avem? Da, eu ce să vă spun... Într-adevăr, știm de mult. Chiar am și uitat de această problemă a infrastructurii. Eram așa de sătui, probabil, să o punem pe tapet în fiecare zi acum 10 ani, încât ne-am plictisit și noi să o mai punem. Dar bazele tot nu s-au construit, au apărut doar baze izolate, private, teren mic, drept dovadă amploarea pe care a luat-o mini-fotbalului în locul fotbalului. Au dispărut echipele de fotbal în 11, erau cel puțin 2-3 echipe divizia C, dacă știi bine, erau echipele de juniori. Nu toată lumea activează în baza CSMS-ului, fostă Politehnica din Copou. La Tepro, unde juca echipa a doua Politehnicii, se joacă rugby. La tineretului cred că sunt burienile foarte mari, nu știu ce se mai întâmplă pe acolo. Și acolo tot spre rugby. Tot spre rugby. Și automat oamenii s-au retras pe terenuri sintetice mai mici, fotbaliștii mai comozi ca întotdeauna. Da, corect. Așa, și dar nu e un fapt îmbucurător, pentru că își reduc șansele de a pătrunde către fotbalul mare. Fotbalul 11 e cel care hotărăște, exact, zic eu, dă publicitatea, spectaculozitatea și ne ține treci la televizor ore întregi, nu? Exact. Și până la urmă vedem că foarte mulți fotbaliști până la urmă, și îmi vine în minte un jucător pe care l-ați crescut și acum joacă la futsal, este vorba despre Radu Guțu. Da. E din Pașcani, dacă nu mă înșel. Nu, Radu Ieșan, în Cantemir. E Ieșan 100%, da, dar pe care l-ați descoperit până la urmă, ați lucrat cu el, dacă mi-aduc bine aminte. Vedem că el s-a dus către fotbalul acesta de echipă în mai puțini oameni, fotbalul de sală. Invers se poate, adică ne vorbeați mai devreme despre mini-fotbal, despre fotbalul practicat pe terenuri mici. Păi se poate să treacă și invers? Adică vedem că din ce în ce mai mult trec de la teren mare la teren mic. Din păcate, acesta a fost ciclul corect. Au încercat să ajungă jucători mari pe teren mare și au dorit foarte mult, și noi chiar am avut o grupă competitivă la vremea aceea. Radu, mi-aduc bine aminte, era cel mai mic la grupa de 86, el fiind născut 88, și talentul său și puterea de muncă l-au recomandat și a făcut față. La un moment dat, după ce grupa nu a mai fost, am ajuns la nivelul echipei a doua și au împlinit băieții 18 ani. A fost un moment neplăcut în care ni s-a vândut locul pe drept câștigat în Liga a doua de către funcționarii acestui oraș, pe atunci foarte cunoscători în fotbal. Așa. Și Radu a fost ales la campionatul dacă mi-aduc bine aminte, erau selecționate. Gilet, da, așa, Gilet, așa, așa. Și a ajuns la Craiova, la școala Gică Popescu, dar acolo, nici acolo lucrurile nu au mers înspre bine, spre construcție, și a fost nevoit să vină înapoi și să apeleze la această variantă, futsalul. Pe atunci mini-fotbalul nu era. Exact. Dar toți practicanții de futsal și de mini-fotbal sunt fost jucători de fotbal. Deci asta era concluzia până la urmă, că invers nu prea se poate, pentru că, nu știu, cursul normal ăsta ar fi cei care nu reușesc la teren mare să meargă spre teren mic. Da, dar pe vremea aceea noi lucrasem deja pe teren mare, deci ei au ajuns să joace niște meciuri. Practic, baza acolo exact. Au avut-o. Eu mi-aș dori să aibă și copiii ăștia care încep munca pe teren mic șansa să fie selecționați de către cineva de la o echipă în fotbal în 11 și apoi să încerce măcar o dată, de două, de trei ori, să-și încerce șansa de a juca pe teren mare. Dar
sunt, trebuie terenul și trebuie echipe. Și vedem că, nu știu, vă întrebăm pe dumneavoastră pentru că sunteți din fenomen, vedem și în Liga 1 până la urmă și în străinătate, foarte multe echipe apelează la această metodă, la acest gen de teren sintetic, să joace acolo. Care credeți că e adevăratul motiv pentru care se dorește, nu știu, până la urmă e un lucru nenatural din punctul meu de vedere, pentru că fotbalul trebuie jucat pe teren de iarbă. Așa este, dar ar trebui să ne aducem aminte. Copiii nu prea aveau acces nici pe vremuri la terenurile de iarbă. Trebuia să ajungi la un anumit nivel și la o anumită vârstă și primeai, erai invitat să joci pe teren de iarbă. Și iarba trebuia să fie și aranjată pentru echipa ta, pentru că era iarba de la echipa mare. Sunt jucători, au ajuns jucători mari și de pe bitum. Mă refer la cum a început Pancu, în Zgură și în Bitum, Pancu, Adrian Cristea, chiar și Mișu Pintilei acum la Steaua, pe vremea lor... Jucători cu care ați lucrat. Exact, exact, la noua generație. Nu prea pupau, decât trebuia noi, antrenorii și cu conducătorii și organizatorii, să ne ocupăm de terenul și să încercăm să prindem un loc pe terenul la stadion. Ca de obicei, se întâmplă paradoxul. A apărut apoi terenul de sintetic și au dispărut calitatea jucătorilor. Deci nu întotdeauna infrastructura este decisivă în stabilirea valorii unor jucători. Trebuie să păstrat același nivel de motivație, trebuie păstrat același nivel de pregătire, trebuie să se dedice efectiv antrenorii și nu să practice această meserie de la distanță, pentru că consumă foarte mult, trebuie spus lucrul ăsta. Deci a fi antrenor este un consum psihic pe care nu știu dacă îl mai au alte profesii, poate similar cu cea de medic și de unde trebuie să te concentrezi și lucrezi cu energii. Gândește la un grup de copii de 14-16 ani, de cei mai mici mai vorbesc, care trebuie să primească atenție și iau din energia unui singur om care este antrenor. Exact, exact. Da. Și mult mai greu bănuiesc să lucrez. Fără îndoială. Din ce în ce mai greu, că sunt foarte perspicace, sunt foarte isteți, au personalitate și trebuie să-i oferi fiecăruia necesarul pentru a pleca mulțumit la antrenament. Dar în același timp sunt și din ce în ce mai puțini. Da. A scăzut și natalitatea, asta este un fapt real, adică trebuie să luăm în calcul absolut toate variabilele și plus și minus ca să obținem un rezultat corect, să dăm o cauză corectă la tot ce se întâmplă acum. Bine, și era în care trăim, până la urmă, supra-anumită era digitală, pentru că vedem că din ce în ce mai puțin merg către sport, dar aici e o altă discuție, e cu vina părinților și așa mai departe. Domn profesor, vreau să vă întreb, vedem că sunt din ce în ce mai mulți antrenori străini în România în ultimii ani, de ce se importă atât de mult până la urmă? Da, se pare că avem, nu avem tradiție. Ne-am pierdut anumite origini, nu știu de ce ne-am pierdut puțin, pentru că aveam o școală bună chiar și la nivelul jocurilor, exportam handbal, exportam volei, nici la fotbal nu stăteam foarte rău, să nu uităm că Piștikova, cea condusă în cele mai mari echipe ale de fotbal ale Europei, Ajax Amsterdam, și automat toată lumea se întreabă de ce am căzut. Noi care eram o țară de echipă, de sporturi de echipe. Exact. Aveam mai multe rezultate. După ce au apărut cantonamentele centralizate la sporturile individuale, au apărut rezultate la gimnastică, atletism, dar mergeau bine echipele. Se pare că plecarea, căderea blocului comunist și ieșirea fiecărui individ în piața liberă a dus la spargerea echipei, cum ar veni. Nu, românul nu mai este obișnuit să lucreze în echipă. Nu mai reușește să formeze o complementaritate care să-l ajute să ducă la o performanță comună. Și un motiv care ar fi? Dorința de a excela și de a reuși singur. Pe cont propriu. Da. Era un semn de maturitate. Asta nu pleacă de la copii și junior până la urmă? Nu se cresc oarecum în spiritul ăsta? Da, păi... din cauza aceasta toată lumea reclamă absența academiilor.
chiar ce se întâmplă la Hagi, ce am încercat și noi la noua generație pe vremuri, să stăm împreună, să creăm un climat comun, să îmbinăm școala cu fotbalul și cu socialul, în așa fel încât copilului să nu-i lipsească nimic, dar să vină înapoi la echipă și să lucreze în echipă. Da. Domn profesor, trebuie să luăm o scurtă pauză, după care ne întoarcem imediat în direct aici pe 105 FM. Rămâneți cu noi, revenim în câteva momente. Ne-am întors în direct la Sport Moldova, prieteni. Discutăm în această seară cu Nucu Antohi, antrenor de fotbal și lector universitar până la urmă și așa mai departe. Cred că v-ați ocupat de tot ceea ce înseamnă sport aici în Iași. Promovați în continuare sportul și iată că doriți să faceți un eveniment dedicat antrenorilor și în interesul antrenorilor până la urmă, antrenori de România. Eveniment ce va avea loc pe 17 noiembrie la ora 10 în sala Mozart din Palas Iași. Revenind la acest eveniment pe care îl organizați, dați-ne câteva nume de antrenori și nu numai, care au spus deja da acestui eveniment. Da, noi am înaintat invitații tuturor cluburilor, contăm pe toți antrenorii de la clubul nostru, de la Clubul Sportiv Municipal Iași, contăm pe toți antrenorii de la Clubul Sportiv Universitar Politehnica Iași. Îmi doresc să vină antrenorii de la Clubul Sportiv Școlar, care muncesc mult la nivelul copiilor și juniorilor, și de la liceu cu program sportiv, și bineînțeles Clubul de Volei Pericilina, toate cluburile private care au rezultate, mă refer la Gym Conrado, și aș avea o invitație specială și cred că voi reuși să-i aduc pe merituoșii personal trainer din ziua de azi, care lucrează în cluburile de fitness, care sunt un personal calificat, care au intrat într-un trend nou, zic eu, și trebuie să vorbească și ei despre tot ce se întâmplă la nivelul serviciilor de loazir în cluburi. Pentru că, după cum ați observat, se aleargă mult la stadion, toată lumea face sport și nu, au învățat românii noștri să nu mai facă sport individual și la întâmplare, ci în prezența unui personal trainer. Și sunt actuale absolvenți și foști absolvenți ai facultății noastre care au intrat în piață și zic eu că se descurcă destul de bine. Chiar am plăcerea să amintesc aici doi antrenori români pe care îi vizitez vara și ajut la un proiect început anul trecut, în 2015, unul la Chicago, iPro Skills Academy, o academie de fotbal, care are rezultate destul de bune și este în al doilea an de înființare, reușind să adune un număr de vreo 30 de copii din diferite comunități din Chicago și pregătită de Cătălin Șerban, un absolvent de-al nostru care în sfârșit s-a hotărât să-și practice meseria la acest nivel și reușește în Chicago. Și dincolo, în Wyoming, Alin Suru, fost jucător, component al grupei de 83 Politehnica Iași, coleg cu Adrian Cristea, care împreună cu un gălățean, George Hahui, au pus bazele unui club, o academie de fotbal în Wyoming, Jackson Hole, lângă Salt Lake, cu bune rezultate. Iată, așadar, aveți și studenți, foști elevi, până la urmă la Export. Exact. Asta a fost mândria oricărui dascăl, zic eu, să fii invitat de foștii tăi elevi și să lucrezi cot la cot cu ei într-un sistem foarte bine pus la punct ca infrastructură, cel american. Înțelegem că la această dezbatere pot participa și cei din mediul privat până la urmă, pentru da, că fără îndoială. Păi avem nevoie. Eu aici vreau să duc discuția încotro se îndreaptă societatea românească ca formare de campioni. Pentru că am văzut cum funcționează în Statele Unite, la nivel de privat, unde părintele plătește și problema banilor nu se discută. Părintele suportă absolut tot până la 16 ani și când este anunțat că de fapt sportivul, copilul său are ceva șanse, atunci începe să preia loturile naționale și să preia anumiți sponsori o parte din cheltuieli. Și aici cred că trebuie să vorbesc mult pe această temă, pentru că românul și noi trebuie să învățăm să nu mai cerem așa mulți bani pentru copii și juniori,
decât pentru infrastructură, pentru tehnologii și pentru asigurarea de condiții, pe când am devenit puțin cam mercantil și obținem anumite rezultate prea devreme și nu suntem competitivi în Europa, în sistemul capitalist. Iată când ne bucurăm să reușim în selecțiile naționale și nu mai reușim la internațional, pentru că nu adoptăm aceeași mentalitate. Totuși vedem că și la noi în țara noastră apar așa din ce în ce mai multe astfel de academii private. Cam ăsta e viitorul, după cum vezi, ne mutăm de la liceile cu program sportiv la CSS-uri. Este o chestie evidentă, dar aș vrea și statistic să o și declarăm și să facem acest transfer cât mai lin și cât mai conștient pentru a stabili foarte bine încotro ne îndreptăm, adică să știm foarte bine că acolo este direcția și este o direcție corectă, să nu mai fim nostalgici, pentru că riscăm să ne furăm singur căciula, să obținem aceleași... Noi vrem cu metodele trecutului și cu mijloacele trecutului să obținem acum rezultate. Și de aceea se întâmplă ceea ce se întâmplă cu 4 medalii la o participare numeroasă și la un număr mare de sportivi. Din punctul olimpiadă mă refer. Din punctul dumneavoastră de vedere, considerați că, nu știu, asta ar fi soluția să ieșim practic din acest impas în care se află sportul românesc și fotbalul? Și da, o filtrare calitativă a banului care intră în sport și nu o dispersare a sa și plecarea pe vreo 4-5 criterii doar din dorința de a-i cheltui, ca să spun așa între ghilimele, de pomană, ca la Caritas, ca de ajutor. Adică i-am ajutat și pe ea. Nu, sportul nu este ceva handicapat care are nevoie de susținere ca handicap. Sportul are nevoie, ca și sănătatea și educația, de o investiție de performanță, cum spunea și Țiria, ca să ducă la performanță. Adică, băgând bani acolo, nu rezolvi o problemă care o are societatea. Din contră, scoți niște valori care vor fi de urmat. Deci ar fi o investiție în vârfuri. Să fie de tip competitiv, de tip performant, nu de tip ajutor. Ca așa, multe domenii au nevoie de ajutor și cu un pansament acolo se pot organiza. Adică noi suntem sub linie și trebuie să ajungem la zero. Eu vorbesc că prin sport trebuie să trecem de la zero să creăm modele. Ar putea totuși, nu știu, companiile să facă mai mult, cumva să fie încurajate până la urmă și de statul? Am discutat și acest aspect, cred că o să-l abordăm. E aceeași problemă de 10-15 ani, ei așteaptă ajutor de la stat. Ei au spus așa, că din punctul lor de vedere, toți, sunt și practicanți și copiii lor fac sport, dar nu și asociază numele cu echipe, pentru că, după cum știm, sunt consumatoare de bani mulți cluburile sportive și nu întotdeauna justificat. Și s-a format și un anumit renume, nu știu de ce, la noi în România. Asocierea, de exemplu, cu o echipă de fotbal duce automat la probleme cu DNA-ul. După gratii, mai exact, pe scurt. Bravo, exact. Da? Și nu știu de ce se întâmplă chestia asta în Spania. De ce în Spania, când spui fotbal, spui Messi, spui milionari, spui mașini scumpe și super elegant. Pentru că la noi se merge un pic mai departe întotdeauna, pentru că așa suntem noi. Da, sau cineva face exces de zel. Exact. Da, trebuie să creăm plus valoare, părerea mea. Totuși vedem că la o astfel de academie, și aici trebuie să o dăm exemplu pe cea lui Gheorghe Hagi, s-a putut. Niște companii cu nume, și nu le dăm numele pentru că nu avem voie, dar totuși niște companii cu nume au venit alături de el. Credeți că, nu știu, numele Hagi le-au atras în primul și în primul rând? Practic, Hagi prin numele lui a reușit. În primul rând, așa a început. Oricine vine lângă un om ca Hagi, pentru că este un nume. Dar știi cum e în etica corporatistă, dacă nu-i demonstrezi și nu-i aduci și lui ceva imediat, un câștig și să vadă că se lucrează bine și se obține calitate, oamenii se retrag. Deci, în primul pas așa a fost făcut pe publicitate și pe renume, dar faptul că acolo s-au întâmplat lucruri serioase și iată că jumătate din componenții de la loturile naționale sunt de la Viitorul și cei mai tineri jucători promițători de acolo vin. Ne-ar mai trebui încă 2 sau 3 asemenea academii în țară și atunci vorbim pentru populația noastră actuală de
3-4 surse de valori. La nivel de fotbal vorbim, nu? Exact. La Iași s-ar putea face o astfel de academie? Fără îndoială. Președintele Burleanu a spus că cine se oferă își dorește și comunitatea să facă un pas exact. către. Dar trebuie să avem terenuri. Exact ce am vorbit la început. Adică nu poți, dorința este mare. Sigur, și relațiile sunt suficiente, că el și-ar dori, fiind din zona Bacău, dacă ți-aduci bine aminte ce centre avea Iașu, Bacău, Galațu, exact. Și chiar să nu fim și în stare... Și ce jucători a dat exact, până la urmă, bravo. Adică... Și chiar să nu fim în stare să ținem o academie care să aspire tot ce are valoare în Moldova, zic că nu e departe. Numai că este un soi de comoditate și de reticență, nu știu de ce. Plus de asta, lângă președintele Burleanu, care, bine spuneați, este băcăuan, avem și noi, și anul nostru, l-avem pe Ciprian Paraschiv acolo. Da, Ciprian care... s-ar bucura, el nu poate să facă mai mult să nu atragă atenția, că acum mai nou toată lumea spune că dacă susții o anumită idee, dar centrele au fost clar, trebuie să fie răspândite în toată țara. Deci trebuie Moldova, Transilvania are, nu are Timișoara și Târgu Mureșu. Da. Așa, și în sud nu e cazul că sunt echipele puternice, au centrele de copii și juniori puternice, aproape jumătate ligă e din sud. Dar Moldova trebuie unul neapărat. Că e Piatra Neamț, că e Iași, că e Bacău, nu mai contează, că acum nici noi nu mai suntem... Bine, noi s-ar putea să fim subiectivi, să ne-l dorim să fie aici la Iași, pentru că noi avem ce să oferim tinerilor înainte de toate. Da, avem jucători, avem copii de calitate, mai ales copii din părinți intelectuali, care contează foarte mult, nivelul de inteligență a unui jucător de fotbal contează foarte mult și de educabilitate, și nu numai sportivă, cât și generală, și... să fii coachable la nivelul ăsta, asta te poate scoate, nu întâmplător, jucătorii care au ajuns din orașele mari și reușesc să mai joace. Andrei Cristea de la Bacău, frații Goian de la Suceava, mai asta îmi vine în minte acum. Da. Nu s-au pierdut când au ajuns la echipe mai mari. Exact. E foarte important să te pierzi, să se instaleze zona de confort și să te oprești. Gata, e suficient, mă mulțumesc cu ceea ce am și da. Facem ce facem și ducem discuția până la urmă tot la fotbalul mare, pentru că este sportul rege. Da. Și nu putem să nu vă întrebăm și despre echipa noastră locală, dar imediat după ce mai facem o scurtă pauză, rămâneți cu noi aici, conectați pe 105 FM. Ne-am întors în direct aici pe 105 FM, stăm de vorbă în această seară la Spor Moldova cu antrenorul de fotbal, Nucu Antohi, mai nou organizator al unui eveniment foarte important pentru comunitatea locală, Antrenor de România se numește, acolo unde spuneați că o să încercați practic să invitați atât antrenori care au evoluat, care au trăit în vremurile acelea nu de mult apuse, dar încercați practic să aduceți și suflul acesta tânăr din zilele noastre. Da, trebuie spus că noi, în cadrul Centrului Român de Studii Educațional Sportive, am adus la Iași prima școală de antrenori în sport și automat trebuie să ne ocupăm de problemele reale și de problemele cât mai stringente ale antrenoratului. Dacă la Facultatea de Educație Fizică ne ocupam de probleme de educație fizică și sport în școli, ținând preponderent de Ministerul Educației, aici trebuie să rezolvăm probleme care, zic eu, că încep să devină din acute cronice și sportul românesc are nevoie de suflu nou. Pe cele trei paneluri la dezbaterea noastră publică mi-am propus să apelăm la experiența oamenilor care au trecut prin anumite vremuri și să ne explice cum văd ei ce trebuie păstrat din acele vremuri, din metodele de lucru de atunci, ținând cont că noi majoritatea am
studiat pe școala sovietică. Așa, școala vestului propunea un sistem de recompensă capitalist cu oferirea sportivului, antrenorului și celorlalte persoane care participau la performanță de recompense. Și automat psihicul acestor sportivi era pozitiv. Din coace când pe sistemul sovietic de sistemul de pedeapsă, trebuia să eviți o anumită pedeapsă ca să reușești. Vrem să vedem cât mai trebuie păstrat din sistemul de pedeapsă, pentru că nici la asta nu trebuie renunțat, zic eu, pentru că trebuie un echilibru, așa, și de unde obținem recompensele pentru oamenii implicați în performanță. Și cred că aici e balanța. Și apelând la experiența oamenilor care au obținut rezultate în acele timpuri cu acele metode, trecem la contemporan și vedem ce antrenori fac față și reușesc în zilele noastre, nu neapărat în Iași, cât și în țară, urmând ca pentru viitor să elaborăm, să ne permitem să facem niște supoziții, să vedem ce va fi. Și aici eu am, neputând fi predictibil din punct de vedere al viitorului, că nu suntem prezicători, vreau să apelez la celelalte domenii intelectuale și anume la coachii, la cei din domeniul corporatist, să vedem cum reușesc conducători de manageri de mari companii care au reușit, tot așa lucrează cu oamenii și sunt foarte multe similitudini. Având în vedere că de la sport a plecat noțiunea de coach, este cazul ca după ce economicul s-a dezvoltat tot pe baza unor principii de teamwork și de coaching de la sport, ar putea să ofere sfaturi, soluții și moduri de a vedea lucrurile și sportului ca să-și purifice puțin, să-și curețe calitatea celor care lucrează. Am înțeles. Bun. Încheiem pentru moment discuția despre dezbaterea aceasta, foarte utilă din punctul meu de vedere. Pe mine unul m-a convins. Adică, sperăm ca și să se regăsească, practic, dintre ascultătorii noștri oameni interesați să vină la acest eveniment pe care îl organizați, care e în beneficiu tuturor. Absolut. Până la urmă. Noi sperăm să rămână ceva scris la final și să înaintăm propuneri eventuale, că așa o întâlnire nu este suficientă, de care să beneficieze toată lumea. Bun, revenim la ce ne doare până la urmă, pentru că asta e de actualitate. Vorbim puțin și despre echipa de fotbal. Sunteți antrenori de fotbal până la urmă și nu avem cum să nu vă întrebăm. CSM Politehnica Iași nu-și revine nici după venirea lui Eugen Neagoe. Da, eu mă așteptam. Mă așteptam pentru că întotdeauna este o chestie de 50-50 la o schimbare. De echipa s-a dorit a fi un șoc la echipă, schimbarea antrenorului. Tocmai pe asta. Dar echipa nu acuza un joc, să spun eu, foarte, foarte rău. Noi nu mai obțineam rezultate și mai eram în grafic. Părerea mea că a fost o schimbare de antrenor anticipativă, și anume să nu ajungem într-un punct critic. Nu eram într-un punct critic. Și automat, venind un antrenor nou, care se bazează pe joc și nu se bazează pe transferuri de jucători sau pe, să spun eu, atitudine, schimbări bruște de atitudine la nivel de vestiar și de discurs. A venit un antrenor așezat, care a lucrat cu Victor Pițurcă și care are nevoie de timp, într-un cuvânt, ca să-și instaleze jocul. După cum a spus și el, jocul a început să apară, anumite modificări, dar nu întotdeauna jocul este însoțit de aceleași rezultate, pentru că la fotbal așa este. Trebuie răbdare. Dacă o mai avem, vom vedea. Se va vedea în... Sperăm să nu fie periculoasă că această răbdare, pentru că... Etapele trec până la urmă. Exact. Șansa noastră este că celelalte echipe și nu mai este o constanță. Dacă înainte era competitivitatea puțin mai mare și dacă pierdeai un tren nu mai acum sunt probleme de insolvență și organizare la nivelul echipelor și echipele care joacă bine nu au siguranță administrativă și invers. Echipele care au siguranță administrativă se cam încurcă în joc. Totuși vedem că probleme financiare sunt și la noi, la Iași. Edilul orașului a cerut practic diminuarea bugetului de salarii cu 30%.
Da, era de așteptat, pentru că echipa de fotbal consumă cel mai mult. Uh-huh. Și în momentul în care te ocupi echidistant, fostul primar se ocupa numai de fotbal, da. Când se te ocupi echidistant de toate echipele și nu te implici afectiv, automat vezi cine are rezultate și faci un raport preț-calitate. Și la raportul preț-calitate, fotbalul a picat, fiind prețul puțin mai mare pentru punctele care se obțin. Eu sunt iubitor și practicant și îmi doresc foarte mult. Fotbalul nu va dispărea, dar și el trebuie să se gândească că are de oferit ceva mai mult. Simpla calificare în cupele europene în dauna unei echipe care a intrat în insolvență. Trebuie să recunoaștem că am ajuns de conjunctură acolo, la fel exact. Cum a făcut-o și Botoșaniu cu un an înainte și așa exact. Mai departe. Adică nu. Exact. Noi trebuie să ne îmbunătățim jocul și performanțele gradual, în așa fel încât să obținem plus valoare în fiecare an. Și iată că de 2-3 ani scăparea la retrogradare a fost o plusvaloare pentru noi la acel moment. Acum lumea dorește mai mult. Și mai este o chestie foarte importantă de care ține cont primarul. Sportul este echipa Iașului. Ieșenii trebuie să revină în tribune, ceea ce este foarte important. Și trebuie aglomerație mare la stadion și în tribuna oficială și ca spectator, și mă refer în tribuna oficială la oameni care ajută, la companii. Adică nu mi-am dorit niciodată sau nu-mi doresc ca echipa de fotbal să fie sperietoare a firmelor, companiilor. Noi nu avem ce căuta la fotbal. Uh-huh. Adică fotbal, până la urmă, e popular, e sociabilitate, e colectiv. Exact. Și trebuie să adune și nu să dezbine. Revenind efectiv la echipă și la jocul echipei, cu lotul actual, dumneavoastră ca antrenor, credeți că se poate face mai mult? Da, bună întrebare. Asta, cam asta trebuie să demonstreze și antrenorul Neagoe. Are practic aceiași jucători pe mână și valoarea unui antrenor se vede și când lucrează și cu materialul oferit de conducător, pentru că nu poate să-și facă transferurile. Și în mod normal, da. În mod normal, da, schimbe tot de... lucrezi mai în detaliu, ești puțin mai atent față de predecesorul tău, vezi ce nu... Dacă ai o analiză și ești un tip analitic, automat poți crește valoarea fiecărui jucător. Înțelegem totuși că nu lotul e problemă, din ce ne spuneți dumneavoastră. Jucătorii ăștia sunt, dar depinde cu ce ne comparăm. Dacă ne comparăm cu o situație pe care ne-am dorit o mai bună, automat ne gândim și la transferuri. Da. Dar, repet, munca unui antrenor când este adus este să lucrezi și să repari ceea ce nu a reușit celălalt antrenor, din păcate. Când înlocuiești un antrenor, când preiei tu un proiect, ești de la bun început într-un proiect, automat îți faci tu și îți ceri timpul necesar prin cadrul contractului pe care îl semnezi. Dar în această situație de acolo trebuie să repare și să demonstreze că acești băieți au și o altă valoare. Nu e vorba numai de valoarea lor individuală, e vorba de relațiile dintre ei. Și asta este jocul colectiv. Exact. Și eu tot timpul am zis că noi nu trebuie să analizăm acești jucători, pentru că faptul că ei au ajuns la Iași pe anumite sume, altfel era în altă parte. Noi avem o vorbă în fotbal. Dacă erau jucători super, erau în altă parte. Nu erau... Exact. Automat, nu trebuie să cer mult pe lucru individual sau plus valoarea individuală a jucătorului, dar pe relațiile dintre ei și pe ceea ce construiesc ei împreună și ce reprezintă. Automat, antrenorul trebuie să știe foarte clar pe ce are în față. Are un grup de jucători sau are jucători de valoare pe care trebuie să ia separat la discuții și să-i lase să joace. Exact. Din punctul dumneavoastră de vedere, credeți că s-au făcut greșeli în vară? Absolut. Absolut. În primul rând s-a intrat în campionatul în toamnă, s-a intrat în campionatul Ligii Naționale fără vârfuri, fără atacanți. L-ai dat pe Golubovici, nu ai concretizat transferul lui Roman și l-ai pierdut și pe Lulacu. Adică o echipă fără atacanți, 2-3 atacanți. Am auzit că ai nevoie de 2-3 juniori pentru că joacă unul singur. Păi dacă joacă un singur atacant, nu ai nevoie de 3-4 atacanți de valoare care se schimbe. Și noi am improvizat din
Picioane, care nu este un atacant veritabil, și am ajuns în această situație. Da, fără îndoială, trebuia la nivel de atacant, portar, mijlocaș central, trebuie să ai coloana vertebrală, trebuie să ai două, trei variante. Suntem în 2016, știm clar că se accidentează, ai alt rulaj, ai alte terenuri, e altă compoziție musculară la nivelul jucătorilor, adică se accidentează mult mai repede. Deci dacă nu ai lot, variante și mai trebuie ceva, curaj exact. Ca să-l iei pe cel de pe poziția 3-a, 4-a de pe bancă și să-l bagi în teren să joace. Ori la noi, asta îi se reproșează, părerea mea, antrenorului italian. El folosea același nucleu de jucător exact. Și l-a rodat. Automat, adversarii știau jocul echipei. Îi se mai reproșează ceva. Adrian Lulacu. Da, fără îndoială, n-a avut ochi aici. N-avea de unde să știe. Nu vreau să spun. Totuși că este avut, o loterie. L-a avut jumătate de an, domn profesor. Bineînțeles că da. Adică mi-e greu să cred că un jucător pe care îl arunci așa ca pe măsea stricată, pentru că asta a făcut, nu ți-a demonstrat în acea jumătate de an care calitățile pe care le arată acum la Mediaș. Aș putea să spun ceva, fără să fiu greșit înțeles. În interviul pe care Lulacu l-a dat, a spus că Pușca știe cum să vorbească cu el și să-l facă să dea tot. Deci Lulacu aștepta, e un albanez, e un jucător albanez foarte bun executant, cum sunt ei, docil și tenace și bun muncitori, numai că așteaptă ca și creierul, antrenorul, să-i vorbească într-un anumit fel, să-l facă să scoată din el cel mai bun. N-a reușit Napoli. Dacă Napoli reușea, cred că scotea mai mult din mulți jucători. Exact. A încercat cu Picioni, dar nu prea ieșit. Cred că lui Picioni i-a dat cel mai multe șanse, o fi crezând că au aceeași mentalitate și italienii schimbă soarta, dar italienii nu mai conduc de mult fotbalul în Europa, să fim serios. Domn profesor, o ultimă întrebare. Urmează meciul naționalei cu Polonia. Cum vedeți dumneavoastră acest joc? Păi, în primul rând, sunt ca un bun român, sunt optimist. Trebuie să fim de data aceasta prudenți, echipă valoroasă. Cred că va fi un meci de fotbal. Ne-am săturat să vedem lupte date pe terenurile de fotbal. Amintesc de meciurile cu armenii și cu Kazahstanul. Și cred eu că va fi primul meci de fotbal adevărat, tehnico-tactic, cu mingea să rămână în teren și cu între două echipe, zic eu, asemănătoare. Practicăm un fotbal tehnic, avem același stil. Aveți încredere în Christoph Daum? Da, este un antrenor neamț. Indiferent cum am luat-o, este un antrenor neamț care e rațional. Străin. Și aici ajungem din nou. Fără îndoială. Mi-aș fi dorit să se apeleze la un antrenor român de succes, dar și ei sunt angajați în treburile lor și cei mai buni n-au dat curs. Aici e o altă problemă. Antrenorii valoroși au ajuns în străinătate și refuză naționala. Și asta exact. E o altă problemă. Olăroiu, Lucescu și așa mai departe. Dan Petrescu, da. Da. Domn profesor, vă mulțumesc tare mult pentru prezența în studio și vă mai așteptăm mulțumesc cu drag. Reală plăcere. Mult succes cu dezbaterea dumneavoastră, antrenor de România. Pe 17 noiembrie 2016 vom fi și noi prezenți la ora 10 în sala Mozart din Palace. Încă o dată mii de mulțumiri și vă mai așteptăm cu drag pe la noi. Seară frumoasă și vă așteptăm. Vă mulțumesc și dumneavoastră, prieteni, pentru faptul că ați fost alături de noi și în această seară. O nouă reîntâlnire cu Sport Moldova lunea viitoare de la ora 20. Până atunci, să auzim numai de bine! Viva FM!